Când ai încredere în echipă, nu mai trebuie să fii peste tot. Știu, e greu să te retragi, să nu fii acolo la fiecare decizie, mai ales când știi exact cum ai face tu lucrurile. Însă încrederea se construiește în absența ta. Dacă vrei o echipă de vânzări cu adevărat responsabilă, nu trebuie să dispari. Trebuie doar să creezi spațiu. Iată un exercițiu simplu. O dată pe lună, nu participa la ședința de planning. Lasă echipa să o țină, să decidă ei și să-ți trimită concluziile. Apoi întreabă, ce a fost cel mai greu de stabilit fără mine? Acolo începe încrederea, când le dai responsabilitatea. Dacă vrei să construiești încrederea în echipă, trimite-mi un mesaj și te ghidez cum.